Spilgi gos, berea, mi-e tras spec pe el și gata, dezactivat ce. Ah! Ok, no scope. Ok. Ok. Ia vezi, ne luat bam, bam, bam. Și acum, bam! Aoleu, că a făcut cea cu 3 ture de artă. Aoleu, Dabu. Ce Dumnezeu ești tu? Ăsta are medalii, are de toate. Hai că intră ăsta, apare, ne se joace cu bun. 2600 de ori. Ăsta e challenger pe bune. Dar ăla n-are cum, ești de bun, are profil, are 400 de ore și dă numai tapă. Eu bă, crâmpași o picat. A făcut și bunny hub. Ce-a zis? A făcut bunny hub și după aia zis, stai mă, stai că... Bere, dă acum pielde că a văzut că sunt spectral. Mamă, până acum n-a coborât doare, nu? Aoleu, Dabu... Ce-am scos-o pe Larisa? Nu, Larisa săraca s-au sunt jos. Care de la respectiv? Îți dai seama. Că până acum nu ieșea de mare la unul. Păi vezi, am intrat Acum pe el, coborât 2 arene. am intrat pe el, nu mai știe să joace. Ma... Călar are wall. Și Blood ăla mi se pare că avea wall. Nu, și de asta dă sigur are wall. Mai mult ca sigur. Ceva setare de FPS boost? Hai, că era problem. Demos în console, perfect. Cea mai bună setare de FPS boost. Ei. Ia vezi că-s eu pe el acum. A, da. Dumnezeesc. Și ăsta un Iisus bere. Hristos ăsta. Hai, spegli. A ieșit Larisa, băieți, chiar s-a dus. Are speglist. Dă ăsta are speglist. Mimica. M-a mimicat. A sărit ținta. A sărit ținta. Dar n-are mă cum să pai, bă, ăsta nici măcar profilul nu era la de bun, nici măcar level, nimic nu era. Adică logic are cod. Nu arată nimic, e pe ducă. Contul le Ce s-a întâmplat? e de ăla, A ieșit lui, l-am bătut și ăștia. A intrat, ne-a întrebat ce s-a întâmplat și ăștia. Bun. Ia stai că iar scurt. Că mă nu mai iese. A, și ăla i-a dat-o. Salut. Da. Ce da, mă, da? Încearcă, dați challenge, încercați să-l bateți, să-l faceți să dea rage. Să dea tare cu codul și să-l dea bani. Nu se dea mă la taier cu codul, că e prost. Ia vezi acum la mine, că e cu mine. Te ține în partea altă. Mă vezi, da? Nu mai ieși, nu mai ieși, lasă să tragă el în cutii. Te ține în partea opusă. Ia, a văzut că te-ai mutat și s-a mutat și el. Ai, te-a reținut pe tine.
Mamă, bă, dar ce jigu joacă mimica ăsta cu aia. Stai că își face setările la cheat ăsta, gata. Ce jigu joacă, bă, ești prost? Al meu are 400 de ore în CS. Face setările la cheat ăsta. Uite-l și pe ăsta, vere. Altul. A, dar ăsta are 900 de ore. Păi ce treacu, mă, de nu le arată profilul ăsta? Uite, nici la ăsta, dar ăsta are 900 de ore în CS și nu arată. Nici că e Prime, nici level, nimic. Prime îți arată doar dacă l-ai la Friends. Zici? Da. Uite, pe tine nu te-am la Friends și mi-arată că ești Prime account. A, serios? Da. A, da, arată așa, e mai bad. Gata, pleacă banul ăsta. Oh, unde? 1, 4, 8, 7. 1, 4, 8, 7. Dar nu poți să-i dai și cu Steam ID-ul? Ba, Ba, da. E mai ușor, mi se pare, da, ok. aoleu! VIP. Dar chiar nu bine că au zis și ăștia că eu le-am disabled. Aleu. Aoleu, dar bun e, zic că ăsta, mâncați și pula ta. Eu eram cu spatele ăla, a început să tragă și a început să fugă. Vezi, dacă mă acceptă ăștia în staff să mor eu, dacă nu mi umplu eu calculator numai cu de-astea, cum îi zice, cu filmări, cu codați. Omul meu dă mare rău. 32 cu 11. Ia scoate-te de pe spec. Nu, stai că mă gândesc dacă și dau bani. Au. Opa. Minusul nu, frate. Load the flashbang. Opa, aia să-i ținta. Ia, scrieți unul semn exclamării timelapse. Să vedem cât mai e în harta asta. 54 de secunde. Cât? 54 de secunde. Îți arată că mie nu mi-arată. Da, trebuie fără semne exclamării. Păi da, A, bani. da, mă, 44 de secunde. Load the flashbang. Da, ai filmare cu el? Da, încă filmez. Dar omul meu trecea prea bine până să intri eu pe... Ia uite-l. Era ceva cu right hand, dar nu mai știu ce. Era, da, cu right hand și cu... Da, dar nu mai știu cum dracu e. Că era right hand și 0. Da, că vă ajut eu, cum să nu vă ajut eu.
39 cu 30 de mâncați. Vezi că ți l-am dat pe chat.